Vino qua, au ce zice? Ia oprește, ce aici? La canaia, trădătorul! Ia stai, domnule, oprește! Aici să te omor, aici să te omor! Săriți lume, liniștește-te! Săriți lume, ajutor-ți! Ce se întâmplă? Domnilor, spuneți! Ce ceartă-i asta? Ce v-a apucat? Lica la asta! Da, blestematul! Nenorocitul! Cu tot respectul, stăsa soldatul, cu tot respectul, stăsa soldatul, pe asta armă mă jur pe mii de dragi, că disciplina mă învăța. Fiți cu prudență, eu v-aș ruga. Urangutanul! Vezi, ticălosul, faceți tăcere, vreau să stric tare, mai dați din gura. Omul îi face! Faceți tăcere, eu v-aș ruga. Vreau să luciri pe locul voiele de... Faceți tăcere, eu v-aș ruga, eu v-aș ruga. Toată lumea mâine sus! Mâinile mă! Mai sus! Mai sus! Mai sus! Mai sus! Nu putem! Excepțional, a fost deosebită. Mi-a plăcut foarte mult toți artiștii și distribuția deosebită. Ne-a mers la suflet, ne bucurăm din suflet pentru acest spectacol. Un spectacol minunat pentru tineri, plin de viață. Îl recomand cu mare plăcere tuturor. Bună seara, Don Basilio! Bună seara! Bună seara! Bună seara, Don Basilio! Mai curând pleacă de aici! Bună seara și mai vin eu. Bună seara! Bună seara! Bună seara și mai vin eu. Mă vine o putea vorbi. Blestemată zicătură, blestemată zărează, blestemată zicătură, blestemată zărează. Bună seara, bună seara, bună seara, bună seara, mai curând mă călăciți, mai curând mă călăciți, mai curând mă călăciți. Foarte frumos, neașteptat de frumos, prima dată la operă și suntem încântați că spectacolul este afară și încă vremea ne permite să ne bucurăm de aer curat și spectacol de calitate. Da, mi-a plăcut foarte mult și pentru mine este prima oară la operă. Ce vârstă ai? Eu am aproape 10 ani. Și îți place să vii la operă? Vei mai veni de acum încolo? Cu siguranță. Mulțumesc mult! Este foarte interesantă combinația aceasta, afară, muzică, oameni, culori, vreme frumoasă. Artiștii deosebit de profesioniști mi s-au părut și în același timp a fost foarte fun, așa, foarte haios tot mesajul.